Știi cu ce rimează Trilul Lilu, nu? Da. Cu crocodilul. Ce glumă de căcat. Tu ai făcut grădinița? Puneți... Deci am glume de grădiniță. Cu asta te-a dat afară. Facem car vlogging, dar îl țin eu cu una. Dar asta pentru ce telefon e, mă? Pentru ea, pentru Nokia mai vechi. Ai avut? A, asta e al lui? Ia la fine. A, de ce ani e mașina ta? 2006. Bă, mașină mai nouă! E prea mare, mă. Zic că mi-e frică cu mașina. Îți face rău? Mamă, cu aia ți-ți consumă 17%? Nu. Dar dacă pleci după loc, așa se consumă și mașina. Da, putem să o rezolvăm pe afară. Așa 10%. Ce motor e? 2.0. 2.0? Prea scump. O puranil de impozit. E faliment direct. 200 de lei. Cum, mă? A, e sub 2000. Dar miroase a... mă ustură în nasul când... Nu știu cu ce ai dat. Ai dat cu pronto? Da, la deodorant. Are... Nu știu dacă vedeți, dar are bord de lemn. E de lemn? Nu e lemn, nu? Unt de lemn. De la bunic, ce glumă de căcat. Băi, m-am uitat la Chifoi. Da, ai văzut? E bine, face bani ca lumea pe YouTube. Da. Acum nu vreau să te întristez, dar... E și nișa, mă. Și nici e mai bună, dar ce spunea despre ce arăta, cum se numește, arăta celălalt că a făcut pe fitness, era mai trist. Cine? Băiatul care s-a antrenat acolo. Serios? Da. Nu cred că e tran. Serios? Câți bani arată? 500. Ha? 500. Au, ce slab pe mine. Asta de ce ți-am mulțumit, mă, că el avea prioritate. I-am dat prioritate. Ia uite mașina mea în spate. Nu depășește pentru că nu vrea șoferul, nu pentru că nu poate. Are 1.4. Așa, calcă, dai, bice, dai, nu arde! Bă, e bine la Chifoi, mă, frate, pentru că rupe pe cripto. Toată lumea e interesată de cripto acum. Ești nebun dacă pui o bășină pe... Dacă ai pus hashtag la orice căcat ai pus pe internet și ai scris cripto la hashtag, e rupere. Tu vrei să ajungi la Cismigiu prin a veni de la universitate așa, înspre... Nu, mă, nu, hai că te învăț eu, mă. Te duci înainte, plan. Dică, du-te, dică în fața lui 4-1. Ia! Și este gol! Pe că rămâi pe chei și la izvor faci stânga. Planul s-ar putea să luăm pietonul ăsta și nu e ok. Fără pieton. Du-te, ce faci? Mă lași și puștelații care ies de la metro. Nu, dar nu voiam să ajung pe capot. Asta este Waze? Baze. Cum dracu merge Waze pe la tine pe... Bă, ești prost? Ai net? Stai eu să opresc eu netul de la telefonul meu, să pun și eu la tine, să fac update. Bagă. Nu, de-aia bagă. Vezi că a scos Velea melodie nouă. A scos Alexandru melodie. Băi, e foarte mișto, nu știu, îmi place. Aș vrea să mai ai clipul ăsta monetizat. Ce? Aș vrea să mai ai clipul ăsta monetizat. Ah, nu poți să pui că îmi demonetizează clipul. Da. Dar oricum e foarte mișto melodia. Și îmi place foarte tare cum s-a îmbrăcat. Bă, coaie, deci e super colorat. Ești pe îmbrăcăminte? Da. Și pe... Mamă! Și pe... am simțit geu. E și pe îmbrăcăminte și pe tusoare. Cred că se vopsește 700 de ori pe loc. Nu știu cum, am fost o singură dată la coafor. M-a păcălit frizerul pe care l-aveam atunci să mă vopsească. A ieșit super frumos, dar nu mi-a zis un lucru. Mi-a zis că atunci când te vopsești, stai, frate, cu aia pe cap, te rupi în două. Bă, am stat 4 ore la salon. Dă-mă dracu, pe 4 ore pentru o șuviță aici. E și foarte mișto. Era albastră, un albastru din ăla metalizat. Bro, look what I did to myself, y'all. I'm bald head, bro. Care s-a făcut în 3 săptămâni blond, ca puiul. Aveam și eu 30 de ani. Am înțeles. Asta acum 20 de ani, nu? 31 de ani. Asta acum 20? Mă lovește, îmi paște 40, mă, frate. Deci, fii atent, ai mers vreodată cu motocicleta asta Bolt? Da. Mă, băi, e o motocicletă foarte dură. Trotinetă. Am scanat odată Lime. Am mers cu ea liniștit. Și la final ai luat la Lime? Nu, frate, la 2 zile aveam cereri de bani, să-mi ia bani de pe ea, câte 80 de lei, de vreo 10 ori. Noroc că n-aveam bani.
Noroc că n-am avut bani, dar erau retrași. Ok. Mi-au hăcuit contul de Revolut. Sau poate când ai dat stop. Nu, am dat stop. Dar veneau câte 80 de lei, câte 80 de lei. Extrăgeam. Și Poate era... vreau să o fac cadou. Da. Și erau ratele săptămânale. Ca la Provident. Ai luat vreodată credit? Nu. Care e faza cu creditul? Deci nu credit, nu debit. Să folosești banii ca Foarte simplu. împrumut sau Banii pe care tu îi ai, îi poți pune să facă altceva. așa. Banii pe care îi poți împrumuta sunt mult mai ieftini împrumutați decât cheltuiți complet ai tăi. Motiv pentru care în momentul în care tu vrei, de exemplu, să folosești o sumă de bani, e mai ieftin să împrumuți una decât să o folosești pe ta, pentru că a ta se termină și la revedere. Iar în momentul respectiv, dacă ai vreo oportunitate sau vrei să faci o altă investiție sau pur și simplu ai nevoie de ei, nu-i mai ai. Deci să zicem că vreau să-mi fac acum să fac o investiție să-mi cumpăr Bitcoin. Da. Pot să cumpăr cu credit. Acolo nu mai știu ce nu sunt asta. Da, dacă aș vrea să-mi cumpăr un telefon nou, că eu vreau să fac vlogging de pe telefon de acum înainte. Dacă banii pe care tu... Da, în cazul în care banii pe care tu vrei să-i folosești pe telefonul respectiv sunt mulți, e mai smart să iei rate și în timpul ăsta banii respectiv să-i folosești pe altceva. Bun. Banii, cei care îți rămân. Ca și în momentul în care tu ai cumpăra banii jos. Dar depinde de ce vrei să Aș vrea să-mi iau un iPhone 11 Pro. Dacă vrei Cred că o să mă ajute foarte tare. Poți să filmezi mai lat. Și alte chestii de genul ăsta. Noi mergem spre Unirii acum? Da, da, da. Tocmai la izvor faci stânga. La ce siguranță asta, mă? De ce, mă, ți-am dat siguranță? Ai centură, ai. Ia uite câtă siguranță ai la siguranță. Îți place atenția? Mamă, mor de ea. Da? Îți place atenția? Nu, mă, serios. A ta sau? Atențiile în general. Că uite, avem pe stradă, pe șosele, o grămadă de semne de atenție. Pietoni, atenție, dai nevoie să atenție. parchezi. Poți să-mi dai o atenție. Da, îmi place atenția vizuală. Mamă, lasă, bag piciorul cum mai intra cheia asta toată. N-a rămas nimic. To the bone. So deep. Băieți, nu. N-ai iconiță. Ce iconiță? Are climă bizonică. Îl mai aduce aminte pe prietenul. Salut, dragii mei și scumpii mei prieteni. Audi A6. Seis. Dar ce e asta? Dar vai, avem climă bizonică. Această mașină 6 trepte, climă bizonică, Audi concert. Da, lumea probabil trebuia să aibă DC++ sau 220.ro pe atunci. Să se uite la clipul ăsta. Da, mă. Mamă, ce m-ai lovit cu amintirile. El era programul downloadat, nu? DC++, da. Era rețea. Era o mare rețea. Iar 220 era... N-am avut o 220. Ai fost pe 220.ro. 220.ro era un fel de străbunicul lui YouTube și bunicul lui Triul Lilu. Nici trilurile n-am avut. Ai avut nici Triul Lilu? Am folosit Metacafe. Asta erau așa mai de fiță. Astea, mainstream erau Triul Lilu, 220, dar pe 220 erau tot ce însemna. Cred că mic sunt continuare și sunt fazi de astea hăioase pe el. Trilul. Yes. 220 suna Triul Lilu, 13-14. știi cu ce rimează Triul Lilu, nu? Da. Cu crocodilul. Ce glumă de căcat. Păi asta era logo-ul lor. Un A, da? crocodil. Da? Au trimis prin poștă un crocodil. Tu ai făcut grădinița? Puneți Deci am glume de grădiniță. cu asta te-a dat avară. De fapt, asta e o Tesla undercover, dar nu te-ai prins tu. Băi, dă mă coaie, mă, să-mi bag mergi încet că mi-e frică, vorbesc foarte serios. Vede să moară mama, oprește! Bate-și mi-e rău! Mă, coaie, Ce, mă? nu merge așa. Știu ce vrei să facem. Nu vreau. Acum vrei să facem? Nu, da, te-ai prins mai în față. Sau aici, cred că e. Nu e pe partea stângă. E mai în față. Ți-a revenit? Hai, gata, că a revenit. M-am speriat atunci când am făcut vlogul cu Lino. Am filmat pentru Jim Beam, am făcut one day cu Lino Golden. Și
Nu, m-a luat cu mașina, mă, cu aia și m-a speriat. Deci nebun, deci... Clipul mai ieșit. A ieșit clipul, da. Unde? E pe YouTube. Lino Golden, Jim Beam și search și gata, apare. Ei, m-am speriat, m-am căcat pe mine de frică la fațele alea. Deci, da, omul foarte inconștient mi s-a părut. O mașină foarte puternică. Un Mercedes, nu mă pricep deloc, mi-a spus atunci ce mă... CLS. Așa, era alb, e tot ce a reținut. Și băi frate, pe niște străduțe atât de mici unde putea să iasă oricând un copil sau un om în stradă din greșeală. 100 și ceva. De euro sau? Nu știu, mă frate, dar câteodată mă întreb, ce căcat faci, mă nene? Oricine ai fi, ce pula mea mergi, mă nene, atât de repede cu mașina? Serios. Și știi ce mă enervează cel mai tare? Că se întâmplă, am văzut accidente și zice, îmi pare rău. Băi, du-te în bă, du-te la mea cu aia. Îmi pare rău tău. Mă enervează, mă sperie foarte tare chestiile astea. Africa asta de la mama, dar mă enervează. Sunt morți, mașina ta și viteza pe care o bași tu și scuzele tale și... Lasă-mă că te-ai bucat asta. Și un alt subiect pe care îl discutăm astăzi. O altă curiozitate a mea. De ce porți chiloți? De ce oamenii de la BMW nu fac semnale funcționale? Băi, vezi tu, cred că o pilă la, cum se numește, la ăștia, la... Hai zi, doamne, la păienjeni. Știi? N-ai văzut că e o daie de păienjeni acolo? Da. Sunt, cum se numesc alea? Antropode, parcă sunt. Ce greu de căcat. Nu, aici, mă, băi, du-te mai în față. Cred că am băgat-o pe fata aia în Deci că ceață. e semnal. Păi am dat în toate părțile. Vezi, măcar ție-ți merge semnalul. Cred că de-aia nu dau ăștia de pe BMW cu semnal. Acum vrei să facem? Da, la asta face asta. Mulțumesc frumos. Bă, Cătăline. Am zis la izvor. Mă duci la Băneasa, bă. Ți-a luat șervețele. Ți-am pus cervețele sub genunchi să nu te murdărești când mi-ai sub. Ce greu de căcat. Bă, e spectaculos, mă. Așa am da? văzut, aici. Uite acolo, nu vezi? Băneasa. Scrie mare. La shawarma. Du-te, mă, de ce faci? Nu ești bicicletă. E Ce știi tu, mă? în pădure la Băneasa. Nu vreau să Te-aș știu. duce. Mi-e teamă să știu. Mergem acolo, că au acolo, Au. cum se numește, mă, chestia aia, când intri, când te duci undeva și te servezi cu protocolul, au protocol fetele. În pădure. Pădure. Am înțeles. Unde au frați și mure. Curâ. Ba da, mă, trebuie să fie Și tot. trebuie să parcăm acolo, nu? Da, pe margine. Acolo unde scrie interzis. Nu, mă, nu aici pe margine, pe partea mai în față. Pe marginea parcului, la Cismigiu există parcări. Au luat oamenii o bandă frumos și au făcut o parcare. Așa cum o să se întâmple peste tot, că n-ai de unde să faci parcări decât dacă iei din banda de circulație. Așa și pe aici, pe undeva, găsești un loc de parcare. Parcare cu plat. A, uite acolo. Și ce dacă, mă? Lasă-mă la parcare cu plată, mă, cu aia, plătim. Uite aici, uite aici, uite aici. Bă, ce mă sperii tu pe mine? N-am pus... Tu crezi că eu pot să intru așa din scurt? Păi, nu, mă, dar nu parchezi tu cu spatele? Da, și vreau să parchez pe partea aia, că Da? e smart. Unde știi tu? Lasă pe Iuliana să parcheze aici. Hai la băieții cu... Trebuie să plătim parcare. Hai la băieții cu... Lasă-mă că plătim cu SMS. Știi câte am dat? Lasă că mă ocup eu. Dacă nu, îți trimite ție bilețele acasă. Hai că ne așteaptă the guys! Mulțumesc pentru călătorie. 10 lei. Ce greu de căcat. Na, vezi că îi plătesc parcarea. Te-a dat și senzații.